Dușanski Ciprian Andrei, șeful de uzină de la Băița Fly. Îmi pare bine că fac parte din familia FAST, cu care în viitor urmează a pune la punct linia tehnologică care este într-un proces de modernizare. Alături de colectivul și echipa FAST vom reîncepe producția la Băița Fly după noile uzilaje montate în uzina de preparare la o capacitate mult mai mare față de cât era în prezent și sper că vom avea rezultate foarte bune împreună. Suntem o echipă mare, cu profesioniști, tânără, care urmează să pornească motoarele acestei uzine. Numărul 3, care se află într-un proces de IRTA, urmează a fi înlocuite blindajele, clasoarele spirale. Așteptăm din China partea de hidrociclonare care urmează a fi montată în partea din spate a clasoarelor. În curând vor ajunge și utilajele pentru hidrociclonare. Linia de flotație numărul 3, care este la fel și ea într-un proces de recondiționare totală. Mai departe avem partea de îngroșătoare de concentrat, unde urmează a fi instalate filtrele care la fel le așteptăm din China. Filtrele ceramice vor fi montate în spatele liniei 3, lângă îngroșătoarele numărul 1 și numărul 2. Sunt niște filtre moderne, cu plăci ceramice, nu au pânze, deci doar partea filtrantă e placa ceramică care se curăță și sunt mult mai moderne față de filtrele care le avem în momentul de față în uzină. A spus, așteptăm utilajele care sunt pe drum, urmează să ajungă la flotația de la Băița. Utilajele care le-am comandat și o să ajungă aici sunt utilaje moderne, care vor mări capacitatea de procesare a uzinei, că, bineînțeles, la rândul lor vor crește și randamentul procesului de preparare al minereului polimetalic.